A început confruntarea dintre Astra și Omonia, așadar. Un steag al României desfășurat de fanii veniți de la Giurgiu pentru această partidă. Acum pe DigiSport 1 este finalul meciului dintre Petrolul și Vikingur, tot din turul 2 preliminar al Europa League. Petrolul conduce cu scorul de 3-0. Asta în condițiile în care formația lui Cosmin Contra a ratat și un penalti. Va fi așadar un succes pentru ploieșteni. Poate fi o săptămână extraordinară pentru fotbalul românesc dacă și Astra va reuși să câștige această partidă cu Omonia. Steaua a trecut de Vardar Skopje. Pandurii Târgu Jiu are prima șansă la calificare după 0-0 în deplasare cu Levadia Tallinn. Petrolul, spuneam, conduce pe Vikingur la o diferență mare. Astra trebuie să facă și ea un rezultat bun, chiar dacă are un adversar mai tare decât cel din primul tur preliminar. Vorbeam despre palmaresul celor de la Omonia Nicosia, despre faptul că au 20 de titluri și 14 cupe ale Ciprului. Ultimul titlu l-au luat în 2010, atunci când au terminat cu 9 puncte peste a doua clasată, Apoel Nicosia, iar ultima cupă anul trecut, în 2012, după o finală cu AEL Limassol. A fost 1-0. Atunci jocul lăsat să continue, nu a fost offside. Budescu! Gol! Tembo! 1-0 pentru Astra din minutul 8. Putem spune că Daniel Isăilă l-a iertat pe Tembo la momentul potrivit, unul dintre puținii jucători ai Astrei cu experiență internațională. Joacă astăzi titular după ce nu a fost utilizat niciun minut în returul cu Domjale și își face treaba foarte bine. Tembo a jucat în cupele europene pentru formația elvețiană FC Basel. Excelentă această reluare furnizată de colegii mei. Joao Paulo Andrade îl scotea din poziție de offside pe Budescu. Excelentă și pasa lui Mățel. Budescu a luat decizia corectă, a centrat, avea și varianta Bucari, a centrat însă pentru Tembo, care a reluat balonul în poarta apărată de José Moreira. 1-0 pentru Astra. A început excelent pentru formația lui Săilă. Poate fi un contraatac periculos al Astrei. Mingea este acum la Bucari, sprintează în partea dreaptă Enache, așteaptă mingea și Budescu. Pentru el este balonul. Budescu într-un duel 1-1. Reușește intercepția însă José Martinez. Pentru moment Budescu revine. O nouă fenta lui Budescu. Continuă acțiunea Decarului. Centrare pentru Iaia. Prinde José Moreira. Cât de bine joacă Astra în acest debut de partidă. Vine acum contraatacul celor de la Omonia Nicosia. Tony Taylor este la minge. Americanul îl are în față pe Junior Morais. Păstrează controlul asupra balonului. Pasă pentru Gichievici. Polonezul a încercat să întoarcă pentru Leandro. A intervenit însă foarte bine defensiva Astrei. Foarte activ în debutul acestei partide. Tony Taylor recuperează însă excelent. Iaia, Bucari este la minge. În dreapta așteaptă Budescu. Pentru el este balonul. Budescu șutează. Minge deviată de Joao Paulo Andrade. Și este lovitura de la colț pentru Astra. Când are poftă de joc, Budescu este de neoprit. Execută această lovitură liberă. Budescu centrează foarte bine. Ocazie mare. José Moreira a reușit să respingă la reluarea lui Ben Youssef. Formidabil. Ce ocazie a avut Ben Youssef. N-a fost offside. N-a fost offside. În centrul careului se afla, dacă am văzut bine, Joao Paulo Andrade, ca și la faza golului. Se afla pe linie cu Ben Youssef. Nu a fost cea mai bună reluare. Nu mă refer la colegii mei, mă refer la încercarea de a marca lui Ben Youssef. Lovitură liberă, așadar, pentru Omonia Nicosia. Minutul 29. Leandro și Marco Suarez sunt jucătorii aflați aproape de minge. Tembo se asigură că nu vor încerca adversarii să execute foarte repede această lovitură liberă. Sunt 5 jucători în zidul Astrei. Am văzut și distanța până la poarta lui Silviu Lung. Leandro execută mingea, se oprește în zid, cer penalti. Cei de la Omonia Nicosia. La Iușchin le face semn că n-a fost vorba de un hands. Mureșan respinge. Balonul este acum la Nuno Asis și intervine excelent Junior Morais. Mureșan îi pasează acum lui Junior Morais.
Morais încearcă să se ducă în centru, este deposedat pentru moment doar de Leandro. Tembo acum. Tembo, două driblinguri, continuă Tembo, oare de ce s-a oprit? Pasă pentru Seto, peste poartă. Încă o ocazie pentru formația giurgiuveană. Excelentă acțiunea lui Tembo. A avut și noroc, e adevărat, că a rămas mingea la el. Iată, aici, chiar în două rânduri, a avut noroc Tembo. Omonia l-a adus de la formația galeză Swansea, o grupare din Premier League. Degajează José Moreira către Gichievici, respinge Mureșan, o prelungire a lui Iaia pentru Seto, Bucari, Budescu, din nou Seto, așteaptă sprijin Seto pentru Budescu, pe lângă poartă. Ce acțiune frumoasă a reușit Astra! Încă o dată șutul lui Budescu. Mingea s-a dus mult pe lângă poartă. Iată șutul lui Leandro. Prinde Silviu Lung. Leandro a evoluat din 1999 până în 2006 și apoi din 2006 până în 2009. O pasă acum pentru Nuno Asis, dată de Schembri. Schembri într-o poziție bună. Prinde Silviu Lung. E un goalkeeper în formă. Nuno Asis, la 35 de ani, este omul care provoacă pericol la poarta Astrei. N-a șutat el, dar ați văzut cum leagă jocul celor de la Omonia. Să sperăm că vom vedea și un al treilea meci pe teren propriu al Astrei. Șut acum a lui Leandro peste poartă. S-au mulțit în această repriză secundă șuturile la poarta lui Silviu Lung. Dar nu au fost ocazii mari. Se pregătește să degajeze José Moreira. Respinge Seto. Pasă care a lui Budescu, excelentă pentru Bucari. Poziție regulamentară a lui Bucari. Budescu în fața golului. Budescu respinge José Moreira. Nache bară. Dublă ocazie pentru Astra la această fază. Minutul 66. Corner pentru formația lui Toni Saveschi. Un corner pe care îl execută Efrem, un mijlocaș în vârstă de 24 de ani, care a fost junior la Arsenal. Centrare pentru João Paulo Andrade și din păcate este gol pentru Omonia. João Paulo Andrade, știam din perioada petrecută la Rapid că este un fotbalist foarte, foarte bun la fazele fixe și iată cum este fotbalul. Mai devreme Astra a fost în două rânduri în aceeași fază, aproape de 2-0, în schimb acum este 1-1. În minutul 66 punctează João Paulo Andrade. N-a reușit Silviu Lung să blocheze balonul. Margasa interceptează aici balonul. Margasa pasă pentru Efrem. Efrem! Ocazie mare pentru Omonia. A scăpat cu fața curată. Gichievici a fost la câțiva centimetri distanță de al doilea gol al Omoniei. Probabil că s-a speriat și Isailă aici. E pe linie Efrem. E pe linie cu Junior Morais. Discutabil însă momentul în care Margasa a preluat balonul. Cei de la Astra au reclamat că a jucat mingea periculos pentru adversar. Mureșan. Mureșan către Seto. Mingea este respinsă de José Martinez. Soares pentru Platini. Platini la refață pe Junior Morais, îl depășește Platini, continuă Platini, însă Mureșan a pus piciorul la momentul potrivit, n-a fost faul, în schimb este final de partidă. Din păcate, Astra Omonia Nicosia se termină la egalitate 1-1. După numărul ocaziilor, cred că Astra putea obține o victorie.